pasul pe care îl facem noi, trecând din momentul nașterii până când suntem suficient de mari să mergem la toate pașii pe care îi facem, sunt niște pași simbolici, fiecare dintre ei. Nu întâmplător, cred eu, asta din cu totul o altă experiență ale mele, nu întâmplător, sunt exact 7 pași. Cifra 7 are pentru mine cel puțin anumită semnificație și nu întâmplător copilul este gata să intre într-o etapă complet diferită a existenței sale la vârsta de 7 ani. Dar până când vom ajunge la cea de-a 7-a expoziție, mai avem multe de trecut, mai avem multe praguri de trecut. Deci vedea că și la această expoziție sunt câteva praguri de trecut. Și vă rog să mă credeți, nu toate sunt ușoare. Așa cum în expoziția permanentă a muzeului nostru există câteva praguri pe care, în momentul în care le treci, simți că ai intrat într-un spațiu care pare să fie rupt de existența cotidiană. Eu m-am simțit asta, pot să spun acest lucru de când am venit prima oară în Muzeul Ceramic ca vizitator. M-am simțit de fapt ca și fost extras de o navă extraterestră și dus undeva într-o altă sferă. Există câteva praguri în această expoziție permanentă. Așa și aici există câteva praguri pe care, în momentul în care le treceți, simțiți în mod real că treceți într-un alt spațiu, într-o altă sferă existenței. Cel puțin așa m-am simțit eu. Poate că despre toate aceste lucruri ar fi mai bine să vă vorbească cel care proponează proiectul Muzeul de Clavărie, domnul Ioan Băsescu. Aș vrea să vă vorbesc cât mai puțin despre pragurile din expoziție, aș vrea să le descoperiți singuri și aș vrea să vorbesc puțin în condițiile în care copiii deja se joacă sub masa noastră cu piese din patrimoniu. Ceea ce mă bucură, pentru că, de fapt, poveștile pe care le spunem noi aici, văd că sunt înțelese de copii aproape instinctual. Ei nu au nevoie să citească explicațiile noastre pe care vă rog pe dumneavoastră adulții să le citiți ca să înțelegeți mai bine ce am dorit noi cu această expoziție. Ce e important este, și aici preiau conceptul domnului director general, precum că acest muzeu se dezvoltă pas cu pas. Deci este un proiect în pași. Suntem la pasul 2. Și acum îmi dau seama că acest muzeu virtual se putea numi Cătinel-Cătinel. De fapt, Cătinel-Cătinel dezvoltăm spațiul copilului. Copilul, pe măsură ce crește, ia în posesie o tot mai mare suprafață. Dezvoltăm timpul copilului. Copilul, pe măsură ce crește, parcurge niște trepte de vârstă marcate ritual, niște trepte foarte importante. Și, iarăși, vorbim despre creșterea copilului în sine, care corespunde cu autonomia sa creștină. Intrăm în expoziție începând cu copilul strâns legat de mamă sau de bunică lângă vatră și sfârșim expoziția cu copilul persoană autonomă, care poate atinge chiar și hotarul satului și poate pătrunde în lumea aceea sălbatică, mai puțin cunoscută, pe care nu știu dacă dumneavoastră ați vizitat-o, ea nu se vede la intrarea în expoziție, trebuie să aveți răbdare să o căutați. Deci cam despre asta vorbim noi. Mai departe, tot ce pot să vă spun este că echipa noastră s-a păstrat oarecum aceeași, în ultimă instanță este echipa care lucrează, construiește acest muzeu virtual, dar ea s-a îmbogățit cu oameni de la direcțiile colege, ca să spun așa, și lucrul ăsta sper să se simtă în expoziție. Iar vreau să vă spun că ne-am distrat îngrozitor lucrând la această expoziție și lucrând mai ales în zona aceea bântuită de arătări mai mult sau mai puțin urâte, mai mult sau mai puțin cunoscute, pe care vă invit și pe dumneavoastră să o vizitați. Ce să vă mai spun? Decât că vă rog să parcurgeți cu atenție pragurile, vă rog să fiți atenți de câte ori pășiți în această expoziție, începând cu pragul de intrare, care sper să nu nască accidente, și în general, fiind o expoziție care vorbește despre treceri și despre
praguri și despre atenție și despre grijă atunci când călcăm și atunci când evoluăm într-un anumit spațiu, vă rog să faceți toate lucrurile astea cu grijă. Și vă aștept după aceea să ne întâlnim la un proiect și un pașaport. Vă mulțumesc! Din punctul meu de vedere, îngrozitor, rimează cu... ce anume? Nu tremurător, dar nu rimează cu distrat, decât poate cu comediile horror. Da. Dar, dincolo de asta, eu știu că atunci când se fac filme horror și se așteaptă ca publicul să tremure de frică, actorii sunt cei care se distrează copios. Cred că muzografii s-au distrat copios, făcând această expoziție. Eu aștept și reversul medaliei. În momentul în care muzografii vor fi cei care vor fi tremurați de emoție și publicul se va distra copios. Poate că va veni și aceea. Oricum, să vă bucurați de această expoziție și să rămâneți lângă noi, lângă Muzeul Țăranului, pentru că totdeauna veți avea ce să vedeți aici. Lucru frumos, să nu uitați, această expoziție va rămâne deschisă și de Ziua Copilului, de 1 iunie, vom închide imediat după aceea și va urma pasul 3, o altă cifră magică.